cetățenilor complicați îi se acordă un alt regim. Știți de ce? Pentru că do este puternic implementat în justiție. Cine crede că justiția este cu adevărat independentă și este cu adevărat transparentă, de fapt nu trebuie să spun că se înșală, pentru că oamenii constată. Faceți un sondaj și întrebați oamenii ce aceasta este și percepția publică, nu trebuie să ne facem iluzii că cineva se chipuie ca altfel, dar... Făcând analogie la cazul Remeș, dacă se dorea arestarea lui Remeș, atunci îl probau ca la carte. Dar pentru că nu s-a dorit arestarea lui Remeș, l-au denigrat și cu asta... Deci ca să înțeleagă telespectatorii, interesul a fost unul politic și nu unul de a pune legea în practică. În momentul de față, președintele Băsescu, pe care îl simpatizez foarte mult, conduce, coordonează, stăpânește sistemul judiciar. Foarte simplu. Îl felicită pe Anton Pandrea ca președinte al CSM-ului înainte ca să-și fi depus candidatura, înainte ca el să fie ales. Face o demonstrație de forță când suspendă ședința CSM-ului pentru protestatarii din stradă. A vrut să arate că el poate să conducă acest așa. Vine și spune că nu-l revocă pe procurorul Zulu, șef de secție, și ar trebui să plece ministrul justiției. Niciodată nu poți să pui pe picior de egalitate un ministru al justiției cu un procuror șef de secție. Și el, de fapt, aplică un sistem de care pe el, de fapt, l-a victimizat, sistemul ticăloșit. Încearcă să dea o putere exacerbată câinilor care execută slugarnic toate ordinele, îi asmută în stânga și în dreapta. Mai sunt și victime colaterale. Lumea vede acest spectacol, dar lumea din perioada epocii romane se hrănea cu pâine și circ. Dar oamenii nu le cresc pensiile din cauza asta, nu le merge mai bine a doua zi la serviciu și nici nu le intră niciun ban în cont. Da. Numai că vedeți că tema asta cu lupta împotriva corupției prinde la români, este extrem de aducătoare de voturi, ca să spunem așa, este un bun slogan politic, se câștigă alegerile cu ea. Sigur că sunt aceste cazuri cu arestările preventive de care vorbeați, pentru că au trecut totuși niște oameni prin fața camerelor de luat vedere, au fost introduși în arest și personaje unele chiar destul de puternice și influente, dacă ne amintim de scandalul cu spionajul economic, nu? Acolo totuși nu erau chiar niște persoane și au stat câteva luni au stat în arest preventiv. 30 de zile. Numai 30 de zile? 30 de zile. Și eu îl invoc ca și precedent atunci când vin în fața instanțelor și să știți că de fiecare dată vin cu încredere în fața judecătorilor, pentru că eu știu că dincolo de roba pe care o îmbracă un judecător este și el un cetățean mai simplu sau mai complicat și că se gândește la fiecare soluție pe care o dă, dacă o dă corectă sau strâmbă, vine și răspunde la anchetele unor procurori care îl consideră că a dat un gest abuziv. A devenit mult mai comod pentru judecătorii ziua de astăzi să mențină mandatele de arestare pentru oameni aflați în anchete penale, decât să-i pună libertate de teama procurorilor. Că atâta vreme cât sunt interceptați, inclusiv judecători. Am avut un caz la Timișoara foarte grav și nimeni nu s-a sesizat. N-a sărit societatea civilă, n-a sărit ONG-urile. Au fost ascultați, interceptați 3 judecători pentru un caz pe care îl băneau de corupție, după care primesc nupuri și cu asta basta. Dar totuși au ascultat 3 judecători de curte, de apel. Nu au ascultat 3 funcționari de la primăria Criciova. 3 judecători de curte de apel, îi asculți, tu că ești DNA, după care dai NUP și crezi că asta era dreptul tău ca procuror. Nu. Procurorul trebuia demis. Pentru că ce vrea să arate? Oricând noi putem să vă executăm, putem să facem ce vrem. Băsescu ne protejează, președintele Băsescu, mă iertați, el face foarte bine, dar instituirea un stat polițienesc nu conduce la dezvoltarea societății în mod armonios. Plecăm dintr-o extremă într-alta, oamenii sunt buimăciți, nu știu efectiv dacă ar trebui să-i judece Cotroceniu sau ar trebui să-i judece instanțele judecătorești. Da. Este o întreagă discuție aici, dar o să revenim la ea după câteva secunde după publicitate. Revenim în direct la discuția despre propunerile de modificare a Codului de Procedură Penală care urmează să fie promulgate sau nu. Rămâne de văzut dacă președintele va lua această decizie cu domnul avocat Florin Covaci. Vorbeam despre interceptări, despre faptul că
în justiție nu constituie probe interceptările efectuate fără mandat, dar chestia asta este foarte clară și rămâne valabilă. Bănuiesc Interceptările ilegale. Da, interceptările ilegale nu pot fi probe în dosar. Dar aceste interceptări, dacă au transpirat în presă, de exemplu, mai constituie probă, chiar dacă s-au făcut Deci legal? codul de procedură penală permite folosirea înregistrărilor audio-video care sunt efectuate de către partea implicată în acea înregistrare. Deci dacă persoana care depune această înregistrare ca probă este cea implicată în discuție, poți să o ai în vedere ca probă. Dar o înregistrare făcută de un terț, Recte parchetul. recte parchetul, deși filajul, poliția se ocupă de acest, fără mandat, nu poate fi folosită. Am înțeles. Deci un procuror nu poate face fără Deci eu vă mandat spun că aceste sunt prea puțini judecători care au curajul să ignore probele acestea de frica parchetului. Sunt prea puțini judecători. La noi, Păi bun, dar un avocat dacă spune... la noi nu se dă la noi nu se cere autorizarea de interceptare a convorbirii. Da, am cazuri în care cer de 6 luni cererea de autorizare. Caz celebre nu vreau să nominalizez pentru că Și nu a fost produs? se susține că s-a trimis odată cu întregul dosar, nu se mai găsește. Asta este. Bun, mai apare și această discuție legată de percheziții, nu? Pentru că ni se spune procurorul trebuie să meargă la omul suspetat de infracțiuni și se cere voie să-l percheziționeze, anunțându-și ce anume caută. Dacă persoana nu este de acord, procurorul poate merge la judecător să ceară mandat abia atunci. Acum s-a exacerbat puțin, pentru că și acum este la fel. Rolul percheziției, cu excepția percheziției lui Adrian Năstase în direct la ora 7 în prime time, când aduci calculații și faci percheziții la 7 seara, eu pot spune în cariera mea n-am mai auzit de percheziții la 7 seara, când cu toate televiziunile. Poate atunci omul acasă dimineața. Da. Percheziția presupune, în primul rând, luând-o pe procedura penală, refuzul sau tăgăduirea unui înscris, deținerii unui înscris sau unui obiect. Deci dacă procurorul îți cere, predăm toate actele legate de subiectul pentru care ești cercetat și tu spui nu am sau nu vi le dau, atunci eu sunt îndreptățit să cer efectuarea percheziției. Oricum, percheziția se face după începerea urmăririi penale. Care e elementul de surpriză? Iar percheziția se poate face la toate domiciliile, la toate reședințele. Nici o percheziție nu se face fără să fie o persoană deja cercetată, deja a început urmărirea penală. Asta e rolul procurorului. De-aia sunt plătiți cu o căruță de bani. Cauți probe percheziționând, fără să ai un dosar penal sau fără să ai... Păi e absolut normal. Păi înseamnă că ar călca cu bocanci în viața mea intimă și privată oricine ar avea chef și oricând. Deși așa se întâmplă de multe ori. Am înțeles, dar în această situație, dacă omul este informat că are dosar penal, îi se cere un anumit document sau o anumită probă pe care procurorul crede că o deține respectivul și spune că nu o are sau că nu vrea să o predea, nu există riscul ca să o distrugă până la efectuarea percheziției? Păi și acum, odată ce aduce la cunoștință despre săvârșirea infracțiunii, oricum o distruge dacă dorește sau nu. Dar procedura este, care până acum nu a fost respectată, acum vine și se clarifică, domnule, vreau să îmi predai următoarele documente. Nu le am. Bun, mă duc la judecător, cer un mandat pentru că eu am informații, asta e munca de poliție, de informații, nu de bătaie, nu? Am informații că deține acel și mă duc și fac percheziție. Dar la noi știți ce se întâmplă? Începe urmărirea penală, hai să-i facem o percheziție acasă, că cine știe peste ce mai dăm? Și atunci îi ia casa la scotocit, umblă prin lejeria intimă a soției, prin sertarele soțului, prin dulapul de arme și poate găsește ceva compromițător și îl mai leagă și mai face câte un dosărel disjuns. M-ați înțeles? Deci nu se merge țintit pe anumit lucru. E așa susțin. Logic așa ar trebui. Nu, e așa susțin, dar îi ridică tot ceea ce li se pare interesant. M-ați înțeles? Asta e. Iar acum vine legiuitorul și spune, domnule, ce cauți? Termopane? Da. Ce vrei? Facturile pe termopane? Nu ți le dau. Bun. Vin și îți iau facturile pe termopane. Sau dacă spune că nu le are, dacă neagă că le-ar avea, și atunci poți să cer mandat, nu? Dacă deci asta e substratul modificării, domnule Adam, și foarte esențial. Adică vii și cauți ceva de care să mă acuzi. Deci tu începi urmărirea penală și te gândești, nu prea am probe, nu prea rezistă dosarul ăsta, hai să fac o percheziție, poate mai dau peste niște chestii compromisătoare, niște poze indecente, ceva, mai dăm la televiziune, mai publicăm în presă. Asta e sistemul.